Bă, n-auzi, mă, că nu-ți dau. Bă, dar n-auzi, vere, că ți dau înapoi. Hai. Hai, dar lasă. Bă. Ha? M-am combinat cu blonda aia seara, mă, n-auzi. Ha? Care? Păi... Aia, mă, șmecheră, de acum 2 seri. Și ai dat și tu buca? Am făcut ceva de mâncare, am stat amândoi. Tu-te în gură. Zic, bă, hai, lasă morții, dă-mi și mie, că pe bune mă dau ăștia afară dacă nu mă duc nici azi. Dă-mi ăia, că ți dau înapoi să mor, deci ți dau mâine. Bă, dar ți dau mâine, ești nebun, auzi că vineri fac bacșiș, ți dau înapoi în pula mea 10 lei. Hai, mă, că-ți dau, hai că-ți dau, dar mi dai. Bine, hai că da cu aia ți dau, bine, hai că dau comandă, te pup, pa. Mama. Unde dracu sunt? Hai, treci. Scuze, hai să-l mai facem încă o dată. Bă, două, mă, Ce-am făcut, mă? Un vers, man. Am greșit un vers, am încurcat un vers și mi sunt de 2 săptămâni cu ei, sunt de 2 săptămâni aici. Când să învăț, frate, textele? Când să mă ocup de toate? Trebuie să lucrez la bar, trebuie să mă ocup de teatru, trebuie să... Bă, am toate, când să vin la sală aici să repet, când să le fac pe toate? Când pula mea să le fac pe toate? Când bag și eu pula în ele, eu mai pot? Nu mai filmam, lasă-mă. Da, accept.